Luând-o de mână pe nepoțică, bunelul îi șopti ceva la ureche. Să fi fost ceva nemaipomenit de important, să fi fost o taină năstrușnică pe care aveau să o cunoască numai ei îndoi. Cine ar fi putut ști? Ruxanda se răsuci ca o zvârlucă. Cât ai clipi, dispăru în casă. Se reținu un pic și, gâfâind zgomotos, reveni pe dată cu coșulețul ei împletit din rămurele de lozie. Bunelul o privi nedumerit. La ce-ți trebuie, mă rogel, coșul? De data aceasta, nedumerirea rămase înscrisă în luminile de fragă răscoaptă ale privirilor feticăi. Păi, nu spuneai tu că o să culegem graiurile? Ducă-te, capul, cu bătrânețea asta unde mai pui, că acuși te dai de sminteală. Aici ai spus, ai promis și tot aici să uiți? Ah, da, numai decât le alegem, le culegem, făcu bunelul împăciuitor. Au pornit împreună pe cărăruia de lângă casă. Pe delături se înălțau voinici câțiva nucari cu vârfurile ascunse undeva după vâlmășeala ramurilor groase. Mai aproape de pădure, prinse a le ieși în cale puieți de pini și jugaștri, printre care își răsfirau culorile darnice firele de rostopască și obligeană. La una din cotituri, bunelul îi făcu semn să se oprească. Fie precum zici tu. Mai întâi vom culege, deci, graiul râulețului acesta. Dă-te mai aproape. De undeva, de lângă picioarele lor înfundate până la glezne în apa rece, dintre bulbonașele pârăului ce ieșea de-a curmezișul cărărui, se auzi o voce gâlgâită și neclară. Abia când s-au oprit din mers și și-au încordat auzul, au prins adeslușii. Eu vin cătineu, vin încet, de departe, din stropul de ploaie, din fila de carte. Eu vin din năstrușnica sete a lumii. Sunt mic, într-atât că nu am nici un nume, dar port peste vreme înaltă menire a vieții și a omului nemurire. Mai port clipocirea senină a zilei, o port negreșit pentru tine, copile. Să-i dăm un nume, propune tot atunci Ruxanda. Cum se poate fără de nume? Lăsăm-l în pace, zise bunelul. Numele, vezi tu, poate să-l încurce. Cum așa? O să se învârte în jurul lui și unde mai pui, că uite să curgă la vale. Haide, hai, că avem drum de mers. Curând au ieșit pe muchea dealului. Satul rămase undeva în urmă. Nu se mai zărea decât turla pleoștită a clopotniței. Spuma florilor ce împânziseră colina le alinta vederile. Aroma îmbătătoare le întretăia răsuflarea. Iarba moale le mângâia picioarele. Ruxanda ar fi vrut să adune un buchețel de romanițe, dar bunelul nu-i dete răgaz. De aici, până lângă măgura aceasta, porneau să se desfășoare până peste orizont lanurile de grâu ale colhozului. Holdele date în pârg, părea că anumele ieșise acum cu pocloane adânci în semn de binețe. Și-au zis atunci holdele în graiul de foșne, de molcome ale spicelor, iar vocea lor părea că vine în aceeași vreme și din cer și din pământ. Iar din bobul nostru crește sfânta omului nădejde, rostul zilelor trăite cu lumini acoperite. Mult cunoaște prețul pâinii omul cel care rămâne în zadar ca să o aștepte. Pâinea-i vis, ce suie trepte peste secole și timpuri, peste ani și anotimpuri, căutând-o an de an,
ieși bădița Traian Brasda să-și o adâncească, spicul mândru ca să crească. Și cu spicul cel crescurăm din sudor, pe arătură, din cea lungă așteptare a celui mic și a celui mare, se desface floare rară, visată de întreaga țară, și din nou se împarte vouă, pâine dulce, pâine nouă. În timp ce stăteau așa înmărmuriți în fața holdelor vălurinde, pe deasupra lor se abătu un stos globiu de rândunele. Fiecare părea o așchie de fulger negru, ce se tot frământă fără de istov între cer și pământ. Câteva zbucniră chiar pe lângă ochii bulbucați ai fetiței, zgârindu-i privirile. Mătăhăind din mâini, ea căută să le oprească măcar pentru o clipită. Stați, opriți-vă! Nu vedeți că am venit cu bunelul? Zadarnică trudă, val vârtejul lor continua cu o iuțeală sturlubatică, nebună. Părea că vor și ele ceva să spună. Fii culoare aminte, zise bunelul, lipește urechea de cer. Către văile aceste trecem printre ploi și peste valurile mute, pe drumuri necunoscute, rătăcite în fum de ceață, de dragă nedimineață, într-un suflet, într-o viață. Iar cum puii vin din urmă și puterea li se curmă, ademenitor, departe, soarele în ochi le arde. Arde soarele și luna și s-a rupt din ceruri unul. Cerurile știu o lege, alt drum n-au precum ți-alege, orică zbori, orică rămâi, zice legea cea din tâi. Dar a fost din zbor să-l prindă peste-a mărilor oglindă barza cea cu aripă lată. Iată-l, puiul, iată-l, iată-l! De data aceasta, prin fața Ruxandei, ca într-o străfulgerare, răsări un punct care se și topi înainte ca ea să-i deslușească fâlfuitul înverșunat al aripilor. L-ai văzut? Subțire ca un mugure abia desfăcut, degetul ei ținea infinitul. Din bolta decolorată de iunie, cădeau pleoșcăind încet stropii mășcați ai seninului. La un moment dat, i se păru că în goana lor nepotolită, rândunelele poartă nisca ai fire nevăzute, cu care cearcă să prindă cumva de pământ frunza de ametist a cerului. Între timp, bunelul o luă din nou de mână. În mișcările lui colțuroase se simțea oarecare grabă și nerăbdare. Păcat, căci atâtea ar mai fi putut să-i spună rândunelele. Cobora amurgul și, ca la un semn tainic, păsările dispărură. Unde s-au dus rândunelele? După soare. I-a făcut semn să-și ridice privirile pe aria nesfârșită a bolților, pe care cineva, numai ce, vărsase o călimară cu cerneală violetă, clipoci prietenos prima stea, luceafărul de seară. Nici nu dovedi să-l admire mai pe îndelete, că tot atunci, alăturea și mai departe, pretutindeni, cât acuprindeau privirile, înfloriră alte luminițe. Cerul se făcu pe de-a întregul o luncă înflorită, fără început și sfârșit. Uite, ursa mare, asla a tăiat-o, steaua polară. Acolo bunelul o strânse pe nepoțică la piept, ca să-i poată întoarce capul odată cu mișcarea degetului, care acum nu mai putea fi văzut. Glasul acela ciudat, care răsună ca un sunet metalic de trâmbiță, acum venea, cum se vede, de la luceafărul de seară.
Somnul întihnă vă fie, crească în vise copiii, urce în slăvile cerului până în tăriile gerului. Treacă și dincolo, treacă argonauții întreagăt, lâna de aur aproape, dorul de ducă-i adapei, ochiul meu limpede încă-i, de peste vremea adâncă de după hău, nu-l atinge nici o petală de sânge, strigătul crunt de durere, pace pe ambe emisfere. Vocea ciudată se curmă pe neașteptate, precum și apăru. Un răstimp se așternu liniște mormântală. Numai chiriecii neogoiți, dacă o mai brodau pe la margini cu sunetele lor argintii. Vezi? A tăcut. De ce tace? Clar lucru, să poată adormi copiii. Roxanda își lipește obrăjorii de pămeții zgrunțuroși ai bunelului. Răsuflarea ei fierbinte aducea lapte și a iarbă crudă. Stă un pic nemișcată, până când din nou prinde a se foi. Ei, abât, venim și mâine. Și mâine și poi mâine vom culege toate graiurile. Avem mult de lucru. În negurile amurgului ce înveliră de-a binelea pământul, căroruia pe care se întorceau cei doi, licărea tainic, luminată de policandrele aștrilor. Sub ploapele îngrelate ale Roxandei, încet și dulce, se stinse chipul ademenitor al luceafărului de seară.